amortizor față Logan 2004 și protecția de cauciuc. Schimbă amortizorul cel vechi acolo, nu mai e bun deloc. Am scos după poziție. Sunt astea două șuruburi și sus. Aici avem unde se piulița asta sus, să o prindem. Și acum să schimb pe cel nou, de la QVP. Așa, asta e arcul și rulmentul, nu l-am schimbat. Rulmentul și șaiba de sus, nu l-am schimbat. Și văd totuși aici o diferență între șurubul ăsta și ăsta original. Cred că o să-l luăm tot pe ăsta original, că se duce mai mult în jos. Asta are o șaibă. Piulița asta, să o pun pe asta original. Schimb amortizoare față Logan. Asta e pe stânga și mai am să-l schimb și pe dreapta. La ieșirea atelierului de acasă.